Loredana, papă-mă. Loredana, papă-mă. Ești bun, bravo, fata mare. Hai, papă, frumos, hai, e mult. Bravo, Dăția, bravo. Haide, mama, să-ți întoarcă lângă așa, hai. Hai, hai, e așa, hai. Si de bun, mamă, si de bun. Hai, hai. Hai, папа, hai. Hai. Лисизи, мы снова прической. Мама, cu tata s-a bătut ieri joc de mine și m-a făcut Lisa ea. Da? Eu sunt Lisa ea. Și patul bun acolo, mama. Și papă, Loredana, biscuiți, mama. Și de buni biscuiți, cu iogurt, mama, mama, dragă.